Bașcanul Găgăuziei Irina Vlah a semnat legea cu privire la utilizarea simbolurilor Victoriei pe teritoriul Găgăuziei, adoptată de Adunarea Populară a Găgăuziei în data de 29 aprilie. Deputații Blocului Comuniștilor și Socialiștilor au depus o sesizare la Curtea Constituțională prin care solicită suspendarea legii. Șeful IGP Viorel Cernăuțeanu a menționat că oamenii legii vor reacționa prompt, mai ales de 9 mai, când ar putea avea loc proteste organizate de partidele proruse. Eu nu o să dau apreciere unui act aprobat de Adunarea Populară a Unității Administrative Teritoriale Găgăuzia. Pentru acestea sunt alte autorități abilitate și competente, dar noi vom aplica exclusiv legea aprobată de Parlamentul Republicii Moldova. Până la ziua de astăzi am avut înregistrat total peste 60 de cazuri cu privire la astfel de incidente. În jur de 50 au fost până la publicarea în monitor oficial a amendamentelor care au avut loc la codul contravențional. După publicarea în monitor oficial avem în jur de 10 cazuri. Anterior, ministrul Justiției, Sergiu Litvinenko, a anunțat că legea locală va fi supusă controlului de legalitate de către Oficiul Teritorial al Cancelariei de Stat, care va cere în instanță anularea documentului. Între timp, deputații Blocului Comuniștilor și Socialiștilor au depus o sesizare la Curtea Constituțională, prin care solicită suspendarea legii prin care a fost interzisă panglica Sfântul Gheorghe, dar și alte simboluri ale invaziei ruse în Ucraina. Potrivit lor, un astfel de amendament încalcă dreptul la libera exprimare și opinie. De cealaltă parte, într-o postare pe Facebook, deputatul PAS Dumitru Alaiba susține că e timpul ca panglica Sfântul Gheorghe să fie redenumită în panglica din Bucea și asta deoarece masacrul oamenilor nevinovați a avut loc sub acest simbol. Deputatul PAS mai afirmă că din acest motiv a fost interzisă prin lege această panglică pe tot teritoriul Republicii Moldova. Recent, Parlamentul a introdus în codul contravențional amenzi de până la 18.000 de lei pentru promovarea războiului, iar panglica bicoloră, negru-oranj, semnele Z și V, folosite de armata rusă în agresiunea împotriva Ucrainei, intră sub incidența acestei legi.